Elena, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena la 3, te conectezi cu informația legată din Tatăl nostru. Aici era. Rugăciunea Tatăl nostru. 1, 2, 3. Mai desface pieptul. Sparge protecția sufletului. Este careva entitate? Păi este entitate. Tatăl nostru e făcut de entitățile mari pentru a sparge protecția și a mânca energie direct din energia sufletului, din baterie, Ce cuvânt de sau lumină. senzație îți apare când auziența ta interioară aude titlul Tatăl nostru? Te obligă să te conectezi la el, la entitățile astea, că sunt mai multe. Te obligă și te supune. În momentul când se zice sfințească-se în numele tău, deja se creează o conexiune, îți coboară, îți dă energie de aia de o travă și îți mănâncă, îți trage energia de lumină și, și se înalță ei în dimensiuni. Cine este Tatăl pentru esența ta cea mai profundă, dincolo de orice învățare? De mine nu e niciunul în ăsta. Pentru, Pentru mine nu e niciunul. pentru un creștin care se roagă, Ce energie urâtă. este o entitate anume? Sunt mai multe entități. E Satan, e Iahve, e, e asta, cum îi zice, combinația asta e zeul ăsta mare, Anunnaki. Asta, înalt așa, ca combinație de... Sunt zei hibrizi. Oleu, ce energie rea. Deci combină rugăciunea asta combină ca și cum să face un mix de energie de lumină cu energie de întuneric se face energia aia tulbure, distorsionantă, Se are un gust, transformă. dar are un gust rău în gură. Mie așa mi se un gust rău în momentul când se combină, se face ca un nor și respiri și intră și prin gură și e un gust rău. Ah, Unde este cerul în care el locuiește? unde locuiesc ei, pe nave, au fiecare planete moarte artificiale.
că nu e numai unul în minus, au și legăturile lor cu minus în soarele negru. Elena, te simți? Sunt în energie, sunt sub control, dar simt energiile și le văd că vreau să le percep pe toate, Mhm. să le disting și să le traduc. Deci este rugăciunea care are influența cea mai mare în, așa, nu aș influența, puterea cea mai mare de a combina energiile de întuneric cu energiile de lumină. Mai bine spus, de a transforma energiile de lumină în energii negative. Negative. Deci de a le combina și a face un mix din energie de neagră cu energie de lumină se formează o energie gri, o tulbure care, ca și cum sunt și mințile tulburi, care nu înțeleg, nu detectează că e ceva în neregulă, dar nu înțeleg că sunt în energia asta gri. Ce se sfințește atunci când numele lui este adus în centrul atenției unui creștin? Pe ce se sfințește? Că Se sfințește, se transformă, da? se transformă le dai energie, adică de întuneric vin în lumină și își formează, deci se leagă la suflete și își formează aura aia de lumină și cresc și încep să creeze lumi pe aici, să pot să creeze, încep să creeze lumi cu bucăți din sursă. Cum arată sau cum se simte împărăția lui venind în conștiința unui creștin? Oh, eu ca și nivel de conștientizare e oribilă. Deci, cum conștientizez ca, ca ființă. E oribilă. E oribilă, minciuni, falsuri, uh, știi, fațete false, păcăleli din astea care sunt fațete care le ia ochii. Ochii așa zis energetici. Ce spuneam, m-am trezit, mi-a venit în minte ieri, chiar cu ideea asta. Probabil se știa că sinele știa. În față e vopsit gardul și în spate leopardul. Adică când te duci în față e o grădină a raiului, care sunt flori frumoase, au un aspect care ți ia ochii. Și în spate o mizerie energetică de... O grădină mascată, da? Da, au, deci sunt supuse sufletele la tot felul de minciuni mascate li se scurgă energii. De la raiuri până la iaduri, cum s-ar zice, din plus, așa zis 4, care e mai acceptabil, până în minus la soarele negru. Cum se face voia lui într-un creștin, printr-un creștin, atunci când el este aliniat? Care prin păcăleală, adică nivelul de conștiință e ca și cum e învăluit în din corpul fizic, fiind foarte limitat, are la îndemână doar cuvintele și imaginile fizice. Fiind cuvintele și imaginile fizice se raportează
prin minte la astea. Și atunci le ia ca de bule. Mm. Ca de bune le ia. Dar de fapt se trezește într-o mizerie și într-o karmă atât de grea. Trec până a ajuns să conștientizeze și să sufletele să-și plece din universul ăsta, trec prin niște experiențe, aoleu, hard, atât de dure, minciunile lor. Asta înseamnă împreunarea soarelui negru cu sursa de lumină. Da, Unde este pâinea cea esențială de care trupul unui creștin și spiritul lui au hrană astăzi? pâinea este, noi suntem pâinea pentru ei. Aici e inversat tot. Ele, pâinea noi suntem pentru ei și ei vorbesc de pâine că nouă ne dau carme grele. Păi, de fapt, la asta se referă, la carmele astea grele și la energia asta murdară, care să aibă ei hrană. Dar ce datorie veche, ce legătură grea este gata un creștin să ierte pentru a fi eliberat. Este sentimentul de vinovăție. Implică sentimentul de vinovăție și are senzația că e iertată, de fapt se duce în raiul ăla care e mâncat, îi mănâncă energie prin dimensiuni mai înalte, prin 4, prin 5, care se scurge o energie mai frumoasă ca să o să urce ei în dimensiunea asta. Ei să urce și să... Ce Și are, parte da, din un creștin are nevoie să primească iertare? Și ce înseamnă această iertare? partea din minte, programul care l-a pus, nu are nicio parte din sursă să primească iertare. Sunt programele Sentimentul de vinovăție pe ție, care își-l da, asumă. da, da. Programul din minte care este introdus prin corpurile fizice, corpurile astea limitate și grosiere. Că nu e numai corpul uman, mai sunt și în alte alte lumi și mai joase, mai aici, mai ce mai, da, mai sunt și mai joase care, aoleu, ce greu e. Nu, Dar pe ce ispită interioară sau exterioară este concentrată luciditatea unui creștin? o lume de rai, adică păcăleala inversă de unde am venit noi. Noi avem în conștiința noastră. Informația noastră, noi suntem venit dintr-o lume frumoasă, dintr-o lume de lumină, dintr-o matrice, din ceva ce mintea umană nu poate să știe că e mintea care e încărcată acolo și atunci prin mintea umană, fiind introdus softul minții umane, e ca o păcăleală, ca o minciună că acolo este lumea de unde am venit noi. Și atunci prin minciună, cu aducând sufletul într-un corp atât de limitat,
un corp fizic grosier, prin program, prin sistemele astea de vizual limitat, sunet, adică cuvinte, cheie, simțuri, percepții, e ca o formă de păcăleală frumoasă și e iluzia că te întorci înapoi de unde ai venit. Ai plecat te-ai desprins ca și lumină. Dar din ce rău sau iluzie adâncă un creștin simte nevoie de a fi scăpat? Dorul de unde a plecat. În el este informație. De unde a plecat, o are în ea. Dar fiind în corp fizic, se duce în afară, nu merge în interiorul lui. Să plece de aici și să facă legătură. Aici este păcăleala, programul din softurile. Creează emoția, de aia sunt făcute rugăciuni, tot felul de sisteme, programe. De aia e făcută rugăciunea atât de tare. Și după aceea au mai făcut și acea a doua, la care să continuă să fie legați ca o hibridare. A doua rugăciune care e Tatăl nostru și mai e una. Nu-mi vine în minte acolo, probabil sinele nu vrea să mai intre și în energia aia. Elena, cine este autorul acestei rugăciuni? Marduk a făcut Marduk. prima matrice Marduk, fiindcă e forma lui primordială care a expulzat în universul ăsta, fiindcă s-a deschis universul ăsta, a reușit să se pătrundă, să deschidă, văd o formă, ca o explozie între limitele surselor. Și îl văd ca o materializare dintr-o energie combinată de lumină și întuneric. Și a reușit să atragă o, o, o matrice originală, mare, să o înglobeze în energia asta de întuneric, prima formă. Și asta îi zice primul, în combinație cu curiozitatea lui ăsta lui Zeus. Au făcut ca o înțelegere. Să experimenteze Zeus. Experiența lor să vină. Experiența ființelor să se ducă și la unul și la altul. Să aibă el să creeze, Zeus să creeze un univers. Și așa zis Marduk, da. Marduk știm noi că e energia veche. Așa știm noi, să-și creeze un univers lângă sursă, să vină părți de lumină, să aibă experiențe diferite. E tare ce forme are vechi. E ca o lumină negru cu întuneric, cum vedem din zmoală transformându-se cu lumină un uman, un ser umanoid din la mare. Prima dată cu coarne, cu copii.
are mai mult. Deci transformă formele în funcție de câtă energie. Deci, în momentul când se acumulează experiență, își transformă formele mai dure, în mai blânde. Zeus, din formele aia de lumină, se transformă tot mai mult în om, în forma aia umană bazală, adică cum arătăm noi, grosier. Formele astea materiale mai grosiere. Deci schimbă energiile de la unul la altul. Unul se cade în vibrație și schimbă, se face, cum așa zis, mai urât, și al care prinde lumină se face mai frumos. Așa îmblânzește formele. Și celelalte zeu și le colțurează. Elena, mergi la 3 la prima dată când auzi această rugăciune. 1, 2, 3. Ce simți? Ce vizualizezi? Spargerea. Spargerea protecției. E spargerea, știi cum e? Sparge spiritul, e protecția spiritului. Uite, vezi ce energie grea e. Se sparge, efectiv sparge spiritul. Este ceea ce protejează sufletul, e energia aia, bateria aia de lumină. Sunt cele trei corpuri: conștiință, spirit și suflet. Este sufletul fiind bateria asta, matricea originală care produce energie. Și prin asta sparge protecția aia a spiritului și curge energie către el. Și când reușește, nu la toate sufletele reușește să ia păr din spirit, unele le sparge și scurge toată energia acolo și spiritul protejează doar o parte, ce a rămas, ce rămâne, să nu să așa, să desfacă de tot, să sece, cum s-ar zice, să golească, și altele pleacă cu bucăți, cu tot și de conștiință, și altele se sparg în mai multe. Cine aceste ți le-a prezentat? Le văd eu, Ce le-am emoții? accesat. Ce emoții este în spațiu din jur? Sunt toate emoțiile, tot, absolut, toată energia aia care e generată, toată informația. Am intrat în toată informația asta. E în jurul meu toată informația. Dincolo de această, Mi-am dorit să o descifrez și să o decodez pe toată, ca să pot să înțeleg și în toată ființa mea să înțeleagă, ca să pot să plece liberă, să nu mai aibă nicio legătură cu nimic din asta. dincolo de această viață, există o rezonanță mai veche a acestor cuvinte în ființa ta? Am trecut prin toate astea. Și acum se desfac. Ies. Toate amprentele din alte Da, încarnări, da, da? da, cu toată Da, le permit informația să asta. iasă acum, Da. toate, la 3, 1, 2, 3.
Elena, ce legătură simți în această stare cu cei care au rostit aceste cuvinte mii de ani? Nu mai simt. Nu Acum mai și cu simt. tot erau legate de bateria noastră, sufletul. Mm. Ar trebui să înțelegem că bateria lor este însă sufletul. La asta vor să spargă. Elena, deschide un portal de dezintegrare. 1, 2, 3. Arunci toate aceste energii, toate aceste amprente în portal la 3, 1, 2, 3. Așa. Închid portalul. 1, 2, 3. Da. Mm. Elena, dacă ai fi cerul însuți, cum ai percepe această rugăciune care se înalță? Ar vrea să mă cuprindă, să mă acapareze cu tot, ca să aibă energie. E ceva care vrea să te mănânce din jos, să te cuprindă, să aibă energie, să se manifeste. Să poată să creeze prin cerul meu. Ar trebui făcut ceva cu rugăciunea asta. Cer, eu personal, sursei, să găsim împreună o modalitate să se decodeze informația, să se spargă. Asta, toată capsula asta. E o capsulă care mâncă energie și sparge suflete, sparge căzi din sursă. Da, Dacă ai fi pâinea vieții, cum ai hrăni pe cel ce te cere? nu mai hrănesc nimic. Am hrănit destul. Dacă ar crea lumi frumoase, să creeze bucurie, fericire, ea vrea să manifeste pe el această întuneric, să creeze lumea lui, interioară cu lumina. N-are putere. Să creeze fără energia asta. Creează doar întuneric și energie statică. Soarele negru este o energie statică și trebuie matrici, bucăți care pleacă care se desprind din sursă și creează în creația noastră și ca atunci îi trebuie. Și de asta, pâinea asta care spui tu, e rană pentru el. Eu n-aș mai hrăni o lume care creează suferință, care creează lumi cu experiențe. Pentru mine asta este finalul, nu mai este. Cei ce vor să fie, să hrănească și să facă un univers așa, este doar experiența lor. Le va veni și lor timpul să și-o termine. Ce cuvânt, simbol sau culoare reprezintă esența completă a acestei rugăciuni pentru tine acum? Energie de smoală care vrea să prindă lumina, să o acapareze. Văd imaginea, nu un cuvânt. Acaparare. Acaparare, pur și simplu. E ca și cum scot
Văd cum scot smoala aia de întuneric din interior. Iese. Da. Unde în corpul unui creștin se resimte cel mai puternic cuvântul Tatăl? E program instalat în minte puternic care îl leagă de suflet. Deci de aici e legat puternic. E ca un soft întreg. Cu mai multe, Tatăl este cuvântul. Da, sunt... da, Ce sunt... idee iese în acest cuvânt? Este un întreg În o întreagă acest lume. container, că e un container, un O cuvânt întreagă care lume. O întreagă lume. De o lume care o creează ei, o întreagă sistem care vor să-l manifeste. dar împărăția, Oh, lumea lor. Împărăția lor. Împărăția lor, lumea care te duci și te capareze și ești ca o slugă pentru ei și de fapt ei o numesc împărăție. Și lumina e falsă, care e de adunată de la slugi, adică de la ființe care sunt în sistemele lor și e creată ca o falsă lumină, dar e lumina lor și e format ca un tron, ca un tron e format. Acolo și tronurile sunt de o combinație, o să spun, inserare de lumină de amândouă energiile. Dar fațada este îmbrăcată în lumină. Totul. Ca sufletele, ca matricile care sunt secate de energie să-și vadă pur și simplu lumea din care am iluzia și lumea din care s-au desprins ele. Păcăleală. cum sună melodia interioară a Tatălui nostru? Ca o doagă stricată. Aoleu, ce este? Ca o doagă stricată, ruginită și... Adică așa îmi sună pentru mine care am conștiința, care am realizat ce este. Un sunet așa dintr-un butoi din ăla, care e rost pe dinăuntru de care și de astea și când dai în interior, dă un sunet din ăla care știi cum imediat te învăluiește și te prinde în energia aia și te-a încapsulat ca zi în butoiul ăla. Ce pod s-a construit între un creștin și acest Tatăl? Și energia care am văzut-o între programul ăsta sistemul ăsta de programe, toată capsula asta, care e lumea asta cu Tatăl nostru, care eu anulez din toate sistemele mele, din tot absolut. Iese, nu, nu se atinge nimic și din ceea ce spun, doar rostesc cuvintele fără să fie amprentate cu nimic pe energia mea, că se amprentează instant. Așa e de puternic. Uh,
Mai spune dată întrebarea, că am dat la energia la o parte și Ce nu... pod se construiește între un creștin și acest tatăl? Sistemul ăsta care l-am văzut, care l-a format prin tatăl nostru. Cum putem Iluzia. acest pod să-l distrugem? Momentul când nu mai dai energie, când mergi în interiorul tău, te descurci pe tine și nu mai formezi canal între, uh, între sursa de întuneric, că nu e numai un tată, sunt mai mulți. E sursa însă și aia neagră. Cum sunt aici, ei au făcut legături cu sursa de întuneric, cum sunt aici Zeus, Lucifer și astea, cum fiecare au legăturile lor cu sursa de întuneric și poduri. Și aici leagă, leagă matricile originale pe podurile astea de sus, în jos și formează lumii. Și în momentul când o matrice originală se intră în interiorul ei, adică nu mai pleacă din ea. Știi cum e cu un coasar care întinde energia. Așa mi-a venit imaginea, ca să pot să o explic să se înțeleagă când împrăștie în amândouă părțile energie. În momentul când se merge în interiorul lui, se adună și se mărește și se duce în altă, pleacă și se desface lumea asta. Între ei se separă. Elena, la 3 mergi când pentru prima dată auzi această rugăciune. 1, 2, 3. La 3 Hmm. îți transmiți toată esența ei, tot adevărul despre această rugăciune. 1, 2, 3. Intri în universul ăsta. Intri, e formată, am zis, de Zeus, cu Marduk. Ești la unul și la altul. Când intri în universul ăsta, ți se implementează în totalitate, într-o formă sau alta. Ți se implementează ca structură, ca construct, ca o lume prin care trebuie să treci. Coborând tot mai jos, ea se transformă din energie în cuvinte. Trece de la Zeus în partea întunericului și fiecare își are partea, cum vine în partea leului. Și aceeași rugăciune este ca un construct format, ca o înțelegere, ca o lume. Cum știi, când se strâng mai mult și ajung la o idee comună. Și prima dată este aici, la Zeus. După aia coboară, se duce până în partea altă, întuneric. Și prima dată aici a fost, la Zeus. Este mult mai ușoară, este o energie de lumină. Dacă când cobori în jos, de ajungi la Marduk și vin toți zeii de la de la toate formele de reptile, de toate formele de scoide, de fiecare și au formele astea, forme umanoide diforme, așa zis, diforme. Și fiecare și-a format în lumea și în lumea lui s-a divizat și a format lumea lui și s-a format ca
capsulă fiecare și-a însușit-o să tragă ființe, să aibă energie să manifeste. și, în, și, în, și de la Zeus în jos din 7 și de la, eu îi zic Marduk, dar e o energie, așa îmi vine cuvântul să-l integrez într-o formă. Da, este soarele negru, dar ca materializare este Marduk, cum este Zeus aici, în 7. După aia transformări pe astea cu Iahve, și cu ceilalți din care au fost cu aripi și cu... au conexiuni. Fiecare și-au format conexiunile cu lumină, cu întuneric. Elena, și acum, în acel loc, în acel moment, când ai aflat și ți-ai transmis toată informația despre această rugăciune, ce promisiune îți faci pentru esența ta? Să nu mai asculți, să nu mai pronunți, să nu mai Să nu aibă nicio influență. influența. Și în momentul când încercă să intre în, în energia mea, fiecare în picătură de structură ce este acolo, să se destructureze însăși. Numai așa putem destructura. Cei care sunt conștienți de sine însăși, ceea ce sunt ei ca ființe, în momentul când le vin și conștientizează asta și încearcă să intre în structura lor, să mănânce energie, să întoarcă, să destructureze definitiv și total tot acel punct și acea energie care încearcă să intre în liberul, să intre, să mănânce energie și inclusiv să intre, să spargă liberul arbitru. Așa se destructurează și se dizolvă în totalitate. Așa o văd eu, așa o decodez eu, ca ființă. Elena, și acum ești gata să aduci înapoi acest dar de înțelegere, această conștientizare, Da, integrat complet în conștiința ta. da. Bine, la 3, ești aici și acum. 1, 2, 3. Acum, Da. din acest algoritm format de dezlegare sau a nu permitere de a De efectua decodare. De da, decodare. De decodare a informației. facem un program la Înțelegem. 3. 1, 2, 3. Acum la 3 formez o sferă din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. O informez cu aceste informații din această sesiune de investigație și cu acest program. 1, 2, 3. Acum la 3 transmit această sferă care se lărgește pentru toți cei care își doresc să se deconecteze, să conștientizeze tot ce este legat cu această S-a dus, rugăciune. da, s-a dus în două forme. S-a dus sferele de lumină, s-a dus fumul de, cum s-ar zice, cum ei au transformat fumul ăsta gri, s-a dus fumul ăsta de lumină și destructurează în univers,
destructurează fumul ăsta gri. Astea, cum se zice, steluțele astea mici, cum le zice, topesc fumul ăsta gri și destructurează toată energia universului ăstuia. Se destructurează. Încet, încet pornește din și intră din 7, se deschide. Energia aia liberă, energia aia de lumină care destructurează. Transformă fumul ăsta de lumină, îl destructurează și îl desface în totalitate. S-a început să curgă în jos și să se înlocuiască. Bine, Da. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Durează până să regenerează, să reface. Cum te simți? Mă simt bine, e conștientizare, una dintre cred că, cele mai mari conștientizări. Adică destructurarea energiei, Da. rugăciunii și mă râcâie în interior, deci e ca o rană interioară care începe să se structureze și să vindece, să se aprindă o lumină. Deci e ca și cum ustură în interior. Am scos-o, e atât de dură e. Bine. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, fiecare like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!